Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza. Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea, o perioadă aglomerată, simt eu. Poate este o perioadă în care te simți epuizat sau epuizată, dar pentru alții simt eu aici și o greutate mai mare pe care e posibil să o aveți pe spate și e ca și cum sunteți singuri în situația asta. Moartea, 5 de spade și pajul de cupe. E că și cum aici încerci să împarți un teritoriu cu cineva. Poate să fie și un moment în care ai de luat o hotărâre importantă, fie legată de dragoste, fie legată pur și simplu de un nou început creativ. Mai văd aici și startul unei perioade în care simți nevoia de mai multă odihnă, startul unei perioade în care simți nevoia să stai mai mult tu cu tine. De asemenea, ce văd aici cu pajul de cupe, uite, poate să fie vorba despre un proiect creativ care se arată la orizont, dar pentru unii simt eu aici că e ca și cum apare ca un fel de nedreptate. Fie în legătură cu un sfârșit, fie în legătură cu o schimbare care, uite, poate să țină și de o abordare mai imatură a unei situații. Bun. Pentru alții, simt aici că e ca și cum ceva se finalizează, ceva se schimbă și că și cum nu sunteți deschiși în fața acestor lucruri. În plan personal, avem un 10 de bâte. Deci spuneam eu că este o perioadă în care e posibil să fii mai solicitat, fie în familie, în casă, fie pur și simplu este o perioadă în care simți nevoie să te odihnești mai mult. 10 de bâte poate să însemne și un fel de stare de epuizare. Iar apoi următoarea carte e Temperanța, o conexiune cu zodia Săgetător. Bineînțeles aici că putem să discutăm și despre o perioadă în care te împaci cu cineva, te vindeci, îți găsești echilibrul. Poate să fie, uite, și un ajutor divin pe care îl primești, pentru că e ca și cum aici reușești totuși să duci lucrurile la bun sfârșit sau reușești să te organizezi, reușești cumva să-ți găsești energia necesară. Nu e posibil să intrați în contact cu o persoană mai deschisă la minte, este o persoană care înțelege și partea plină și partea goală a paharului, dar pentru unii simt eu aici că poate să fie vorba despre o împăcare. Pentru unii mai simt aici și o veste importantă din punct de vedere personal care apare și care pur și simplu ți aduce liniștea și pacea. Hai să vedem ce e cu acest 10 de bâte, ce anume este atât de apăsător, ce anume este atât de obositor. 9 de cupe, 3 de bâte. Poate să fie, uite, și că vrei să faci lucrurile mult mai repede. Pentru unii este o perioadă de foarte mari emoții și posibil asta să vă copleșească, da? Posibil să vă obosească. Uite, pot fi chestiuni care țin de bani aici sau pot fi lucruri care țin de a găsi un echilibru sau de a mulțumi pe toată lumea. Acum e important, da, să vedeți aici care vă sunt prioritățile. Ajutorul vine de la o femeie. Da? Avem aici o conexiune cu o zodie venusiană, taur sau balanță. Ei, aici ajutorul, să știți că vine de la o femeie, poate să fie ceva legat de o femeie importantă din viața voastră, fie cineva care are un proiect în desfășurare, fie este vorba despre o persoană care așteaptă un răspuns important. Mai văd aici, bineînțeles, și faptul că e posibil ca, uite, dacă ești femeie, e ca și cum primești o veste, fie legată de sănătate, fie primești o veste legată de o responsabilitate. E cineva care fuge, fură, e o persoană, uite, avem cavalerul de cupe, deci cineva care îți face o invitație la dragoste. Sau poate să fie pur și simplu și o veste de suflet pe care o primești de la această persoană. Uite, e un personaj aici care stă și așteaptă mult și bine. Avem justiția, o legătură cu zodia balanță. De asemenea, ce văd aici este o decizie pe care o aștepți, fie din punct de vedere juridic, fie pentru unii ca și cum așteptați o decizie importantă legată de actă. Unii pur și simplu sunteți într-o perioadă în care luați decizii mari din punct de vedere financiar sau profesional. 6 de monede, uite, niște bani care îți vin, da?
sau poate să fie și că faci niște cumpărături, faci niște investiții, poate de interes profesional. Pentru unii simt aici că e ca și cum se face dreptate, e ca și cum sunteți apreciați, sunteți bine văzuți. Deci se găsește acest echilibru, asta văd clar. Hai să vedem justiția ce spune. Roata destinului, regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Pentru cei mai mulți dintre voi poate să fie vorba, bineînțeles aici, și despre o hotărâre importantă, fie legată de o persoană cu uniformă, fie are legătură cu o persoană care lucrează la stat sau cineva care lucrează cu mintea. Este cineva aici care îți poate aduce un noroc foarte mare. Dacă ești femeie, este o perioadă în care tu vezi lucrurile mai clar și pui totul în mișcare. Uite, văd aici o conexiune cu un bărbat de la drum, da? Care te poate sfătui, poate fi un coleg de muncă. Mai vreau un mesaj, totuși. 6 de monede, a venit clarificat așa, cu regina de monede, luna și puterea. O legătură cu zodia leu, zodia pești, mai avem și zodii de pământ, taur, fecioară, capricorn. Aici ce văd eu e o femeie mai ascunsă, e o femeie mai agitată, e o femeie care e prinsă pe tot felul de lupte și personajul ăsta poate, știu eu, să te ajute, dar în același timp să te și încurce, nu știu, e ca o pace care se așterne. Poate să fie o colegă de la muncă. Da? Unii e ca și cum aveți pe cineva care se îngrijorează privind partea financiară. 10 de cupe, cavalerul de monede. Ok, deci se pare aici că te afli într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de familie, pe ideea de bani. Aici, dacă așteptați un pachet, un colet, atunci acesta vine, dar mai văd clar și un fel de dovadă, un fel de veste care apare și care poate să fie foarte pozitiv pentru partea ta financiară, pentru cariera ta, poate. Surpriza, aoleu, surpriza, turnul și cu 8 de spade. Dragilor, surpriza aici are legătură cu un eveniment neprevăzut care are loc și care ține de o ceartă, nu știu, sau niște măști care cad jos de pe față. E cineva care are ca un fel de obsesie și care pur și simplu vrea să plece, da? E ca un fel de furtună care apare în viața cuiva și văd un personaj care vrea neapărat să fugă de acolo. E cineva care are, repet, ca un fel de obsesie. Hai să vedem turnul. Șase de spade, 5 de spade. Surpriza are legătură cu o nedreptate de la drum. Sau cineva care evită să facă un drum. Pentru alții, m-aș mai gândi aici că surpriza are legătură poate chiar cu o nedreptate de care cineva are parte, fie legată de o mașină, fie legată pur și simplu de o schimbare, da? Uite, parcă e cineva care fuge. Se finalizează ceva aici. Mai vreau un mesaj pentru turnul ăsta. Opt de monede, 9 de monede. Ceva care se dă peste cap și uite, aici ce văd eu e că e ca și cum încasezi bani sau poate să fie și o veste bună pe care o primești ca un fel de confirmare din punct de vedere profesional, doar că toată situația aceasta are legătură și cu un eveniment, repet, neprevăzut. Magicianul, 3 de cupe. Cineva aici care e prins în mai multe direcții, cineva care organizează ceva în secret. Poate să fie și un personaj care pur și simplu are parte de o mică mare problemă legată de o petrecere sau legată de ideea de dragoste. Da? Uite, avem justiția. Deci, da. Avem justiția și pajul de bâte. Deci surpriza, dragilor, are legătură cu o decizie a cuiva, de o decizie bruscă. Cineva aici care e foarte entuziasmat, vrea să-și facă dreptate, cineva care luptă pentru un anumit obiectiv. Și poate are legătură cu un bărbat, da? Care trece printr-un eveniment neprevăzut sau care a trecut printr-un eveniment neprevăzut și acum îți spune.
Hai să vedem totuși ce spune acest oracol. Da? Că totuși aici poate să fie o răbufnire foarte mare a cuiva. Ce să te mire? Ei, aici avem așa. Un bărbat cu uniformă, cineva din trecut, o persoană pe care o știi deja, o iubire veche. Și aici văd obstacole, da? Deci sunt niște blocaje, ca și cum se blochează ceva. Și mai avem o femeie blondă sau o femeie cu părul deschis la culoare. Poate e cineva care are niște probleme aici, uite, ceva legat de o călătorie îndepărtată, ceva legat de un plan pe termen lung. Poate e cineva care îți face niște dezvăluiri absolut șocante, da? Și avem întâlnire, cină romantică și familie. Deci, din nou, cineva care parcă te invită undeva, la drum. Sau cineva care are niște probleme, repet, și parcă are legătură cu o adunare de oameni. Avem pasiune, chimie și un bărbat tânăr. Poate rămâi surprins de niște lucruri pe care acest om ți le spune. Hai să vedem. Că e o situație complicată aici. Uite, surpriza e o persoană disperată. E o persoană cu niște probleme. Avem o persoană oficială, deci cineva care poartă uniformă sau cineva care poartă o responsabilitate mare. Poate pentru unii e și o disperare, nu știu, legată de o haină de stat, de o instituție și mai văd pe cineva care totuși încearcă aici să își păstreze relația sau cineva care încearcă să se apropie de tine. Pot fi și niște declarații absolut surprinzătoare. Ei, și surpriza, dragilor, poate să țină și de o persoană falsă cu niște probleme de sănătate. Deci cineva care poate a mințit cu ceva sau o persoană care minte cu ceva anume. Cineva care se îngrijorează în legătură cu o problemă. O decizie destul de ciudată, da? Parcă sunt doi oameni aici care se ceartă sau doi oameni care au ceva important de împărțit, au ceva important de rezolvat. Și uite, are legătură și cu dragostea. Ia să vedem ce zice acest oracol. Că totuși aici e vorba despre o rupere bruscă, un eveniment brusc. Avem inel de logodnă, parteneriat, angajament și avem totuși un inel cu mai multe cheie, adică cineva care are mai multe opțiuni. Poate surpriza are legătură cu anumite dezvăluiri de care ai parte, în legătură cu cineva care, repet, ar avea mai multe opțiuni. Sau este vorba despre o persoană care e mai aventurieră din fire. Dar uite, e ceva legat și de o separare. Cineva care se eliberează dintr-o relație toxică, da? Doar că în același timp e cineva care nu prea mai vrea să-și asume un anumit lucru. Poate ceva surprinzător ce vezi legat de niște fotografii, legat de niște amintiri. Hai să vedem ce zice și oracolul acesta. Și e o dezvăluire destul de ciudată. Deci parcă e cineva care e prins cu minciuna, cineva e prins cu ceva anume și izbucnește.
Și avem surpriza, uite, vine de la cineva care pur și simplu se eliberează. Avem calul. Da? Deci libertate, acțiune, cineva care acționează așa foarte rapid, cineva care își dorește libertate, cineva care e ca și cum se revoltă. Uite, cineva care ia controlul asupra ideii de schimbare. Cineva care fuge. Avem schimbare, puritate. Și repet, e ceva legat de o călătorie, de o distanță și avem bani. Deci, cineva aici care se revoltă. Cineva care nu mai vrea să mai fie constrâns sau constrânsă. Și își poate încerca norocul. Și uite, e ca și cum primești un mesaj surpriză aici, din acest punct de vedere. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem luna noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător. Iar apoi avem podul, un succes care apare după o problemă. Deci e ca și cum aici se rezolvă niște lucruri. Doar că, nu știu, cred eu că au legătură și cu o transformare foarte puternică, de genul totul sau nimic. Cineva, uite, care așteaptă noutăți, care așteaptă un pachet, care așteaptă niște vești. Avem aici curcanul. Cineva care se poartă într-un mod stupid, mai avem. Pace și armonie, dar avem depresie, anxietate, ai grijă că cineva lucrează împotriva ta. Deci e ca și cum dai la pace, doar că aici văd clar și o persoană care lucrează cumva împotriva ta. E ca și cum ceva se deblochează. Și avem pisica, da? O persoană cu două fețe. Da? Și avem o părere de rău legată de ideea de familie, ideea de prieten, de grup. Deci posibil aici să rămâneți surprins de faptul că cineva joacă la dublu sau cineva are două fețe. Doar că ce văd eu, uite, avem un înger. Ce văd eu este că tu ai o ghidare foarte puternică, ai o protecție foarte puternică. Și avem totuși un noroc. Și avem așa, bani mulți, luna decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn, răsărit, speranță, deci parcă apare o lumină de la capătul tunelului. Avem culoarea verde cu mesajul fericire, iar apoi avem inițiala S cu mesajul speranță, iar ultimul mesaj este dreptate, numărul 11. Deci surpriza aici poate avea legătură și cu o situație complicată, da, care se rezolvă. E ca și cum răsare lumina de la capătul tunelului, se rezolvă ceva, lucrurile încep să arate mult mai bine. Deci e despre fericire. Doar că, repet, e ca și cum cineva se revoltă extraordinar de puternic. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.